Salutare, prieteni! Vă prezint puțin din experiența mea de achiziție a unui BMW X5 F15 și problemele care le-am avut cu motorul, de fapt nu cu motorul, cu anexele din motor și mentenanța obligatorie pe care am considerat că trebuie să o fac în momentul achiziției, chiar dacă mașina BMW X5 frumos, chiar frumos, părea în momentul achiziției neproblematic. Am mai filmat și am pus un clip pe platformă în care garnitura de chiulasă imediat, nu o scosesem încă în numerele roșii la mașină și am observat, probabil, adică cu siguranță, era defectul dinainte de era spălat, dar uleiul a început să curgă după o utilizare mai prelungită și a început să scoată fum, chiar m-a speriat. A trebuit să schimb garnitura la chiulasa, la capac de culbutor. Am schimbat și capacul, numai pe original, așa mi-a fost recomandat. Apoi am avut rechemare în service, care nu a fost făcută de fostul proprietar. Mașina este din Belgia și mi-au schimbat răcitorul de gaze. Ulterior, la ceva timp, am observat o schimbare în dinamica mașinii. Iarăși la o diagnoză, ulterior fiind la câteva luni. Toată situația nu se întâmplă într-o perioadă foarte lungă de timp. Am avut probleme cu galeria de admisie. A trebuit să o schimb, luată pe original. 5.000 și ceva de lei a fost la vremea respectivă. Am rezolvat și asta. Deocamdată, din punct de vedere al motor... mai am o problemă. Trecem la partea de mecanică. Când am ajuns la partea de mecanică, am cerut la reprezentanța BMW și mi-a făcut o constatare pe mecanică la mașină și trebuie să schimb brațe stânga-dreapta, un braț mai ciudat pe spate. În momentul achiziției am făcut și, bineînțeles, schimbul de ulei, revizia completă. Am schimbat ulei în cutie, am schimbat ulei în grup. Când am ajuns la BMW, la reprezentanță, au descoperit că joc în cardanul mic, situație foarte periculoasă, după explicațiile lor și le și înțeleg, în cazul în care cedează cardanul, îți două posibilități. Unul, dacă cedează partea dinspre cutie, sparge cutia și o face praf, în partea asta se strică motorul. Deci ar trebui să-l schimb, iar sume destul de consistente, adică câteva zeci de mii de lei un cardan, pe original, bineînțeles. Și au observat o fisură, mie mi s-a părut insignifiantă, dar ei mi-au convins că nu e chiar așa, la baia de ulei. De la un șoc avut în trecut, habar n-am, a schimbat și baia de ulei. Deci altă cheltuială majoră. Am mașina de un an și ceva, de un an, mai bine un an jumătate. După toate schimburile astea și investiția care am făcut-o, apropo și în pneuri, aici o să avem o discuție ulterioară. Sunt niște pneuri all season, a fost decizia mea
dar sunt all season, dar firmă bună. Și vă voi spune experiența mea cu ele. După toate astea nu mai am probleme cu mașina și chiar merge bine și sunt mulțumit de ea. Anul trecut, adică de fapt în timpul concediului care am făcut în Grecia, nu știu ce s-a întâmplat datorită căldurii extreme, mi-a dat eroare la sistemul de pedestrian alert. Mașina are sistemele astea active. Care e eroarea? La 2 serviciuri am fost, mi-au desfăcut tot bordul, se desface, se dă jos bara, se desface capota, se desface întreg ansamblu. Este un sistem pe tip vacuum care în timpul accidentului, într-un impact cu un pieton, îți aruncă, acolo sunt niște valve pirotehnice, îți aruncă capota în sus ca să protejeze pietonul. Și n-am reușit să găsesc cauza. Totul e bun, dar sistemul nu funcționează. Atunci, ca tot românul, am făcut-o românească la un tovarăș, iar sistemul este dezactivat. Nu este legal, este codat să nu mai dea eroare. Efectiv, sistemul l-am dezactivat. Am scos mufile la fiecare piston pirotehnic. Situație care, din punct de vedere al utilizatorului normal, nu este chiar nefastă, pentru că te protejează financiar. Aceste capse pirotehnice se declanșau inclusiv la un impact de asta minor, cu un câine sau cu alt obstacol mic, care era mult mai costisitor. Acum nu mai am această problemă și sper să nu m-am vreodată cu un pieton, așa că din punctul ăsta de vedere e ok. Motorul este un 2.5 de 231 de cai. Mașina este un F15 din 2018, ultimul an de producție al modelului. Am cumpărat-o la 190.000, ok, pe CarVest vertical, adică cât am putut eu să o verific, a fost ok. Cam atât deocamdată. Mai sunt probleme, dar cum mi le amintesc, am să vi le spun. Ca să știți. Inclusiv schimbul la mecanică, la brațele ce au fost necesare. Am făcut tot o românească. Adică am făcut constatarea la reprezentanțe la BMW. Mi-au dat pe constatare, pe factură, codul la piese, iar eu le-am comandat personal din Polonia, cred. Le-am găsit pe Mine, pe producător bun. Vă zic cum se cheamă firma la care mi-au venit foarte repede și foarte ok. Am înțeles că multă lume, mai probabil societățile lucrează mai mult cu respectiva firmă. Nu? Da. Ok. Zi bună!